Bună tuturor! Bine ați revenit sau bine ați venit dacă sunteți aici pentru prima dată. Eu sunt Meme și, ca de obicei, știți deja, sunteți minunați și fabuloși. Astăzi voi face citirea pentru întreg parcursul săptămânii viitoare, urmând ca, de luni începând, să fac citirile pentru energia momentului prezent. Haideți să vedem care este tema potrivită, mesajul potrivit pentru săptămâna ce urmează. Au ieșit două. Încrederea, speranța, dar mai degrabă credința, să spunem, și să fiți blânzi cu voi și cu sufletul vostru. Gentilețe, blândețe, cu încredere. Foarte frumos. Îmi dă așa o vibrație maternă toată povestea asta. Evident că printre noi sunt și domni. Îmi dă o senzație de mângâiere. De mângâiere. Am auzit numele Beatrice sau Betty. Știți că pe vremuri era un film, parcă Betty cea urâtă sau ceva de genul acesta, mi-amintesc din copilărie. Era un personaj, o fată, care s-a transformat la un moment dat, prin puterea iubirii, față de cineva și a devenit foarte frumoasă. Cumva este momentul prin care, prin credința voastră în lucruri minunate și prin recunoștință, vă puteți transforma viața în ceva frumos. Haideți să vedem cum se aliniază mesajul pentru întreaga săptămână. La relații, la planul material, și pe plan emoțional sau sănătate. Upsi. Astea și asta pentru că am văzut-o. Și asta pentru că am văzut-o. Gata. 5. Am zis că sunt 5 zile lucrătoare. Hai să vedem. Să vedem. Bun. La relații. 6 de spade, 8 de bâte, regina de spade, 9 de bâte, asul de spade, element de foc și aer. Asta înseamnă minte și voință. Puterea gândului meu. Puterea gândului meu. Prin puterea gândului, prin ce cred, prin nivelul meu de încredere și prin credințele mele proprii, am grijă de mine și de soarta mea. Ca semne astrologice avem aici Vărsătorul, Săgetătorul, Balanța, Săgetătorul și Gemenii, căci pe celelalte le-am enumerat. Bun, dragilor, la nivel de relații, porniți într-o călătorie de vindecare. Văd aici cu regina de spade, așa cum spuneam, blândețe și o iubire maternă. Regina de spade este un arhetip ușor scorțos, da? Ea este rece și detașată, însă înainte de a se transforma în acest bloc de gheață, să-i spunem, a fost emotivă și iubitoare. Vedeți că are aici un copil în brațe? Această regină trebuie îmblânzită prin voință. Această regină înseamnă gândul meu, cuvântul meu,
Este o carte a cuvântului. Este o carte care face lucrurile să se întâmple prin ceea ce transmite mai departe. Transmite mai departe adevărul, transmite mai departe claritate. Săptămâna viitoare vine cu un moment de realizare care vă poate vindeca rănile. 6 de spade înseamnă vindecare și 9 de bâte rănile. 8 de bâte spune prin comunicare sau prin acțiune. Tot ceea ce gândesc se manifestă în viața mea și mă vindecă. Și apoi vin și vă întreb, de câte ori pe parcursul unei zile aveți grijă la ceea ce rostiți sau cum rostiți? Rostiți dintr-o perspectivă a recunoștinței, mulțumiți de toată experiența voastră de până acum, exact așa cum a fost ea, sau rostiți dintr-un loc de furie sau dintr-o vibrație a tristeții sau dintr-o vibrație a lipsei. Este important să conștientizăm acest lucru, pentru că asul de spade asta face, aduce conștientizare, aduce claritate și aduce vindecare. Pentru unii dintre voi, posibil să faceți un drum către persoana iubită sau persoana iubită să facă un drum către voi, iar acest lucru vă vindecă dorul. Dorul. Vă este dor de persoana iubită, foarte dor. Și vă veți da seama de acest lucru, cred că undeva pe la mijlocul săptămânii. Nu că nu ați ști, dar veți avea așa o senzație că vă tremură corpul, o trăire puternică. Aici avem o lumânare, simbol al spiritului. Când aprindem o lumânare, practic invocăm energia să se canalizeze într-un loc. Nu sunt de acord cu niciun fel de ritualuri. Nu practic așa ceva, nu există așa ceva. Ritualul în sine ești tu cu tine, credința ești tu cu tine. Deci, în momentul în care aprind o lumânare, este pur și simplu alinierea ta cu sufletul tău, cu partea ta divină din tine. Văd o comunicare bună, văd o comunicare sinceră săptămâna viitoare în relații, în orice fel de relații, atât cu copiii, cât și cu persoana iubită. Iar persoana iubită face un pas către tine. Acest lucru poate să-ți vindece rănile sau puteți să decideți împreună că vă puteți vindeca, că vă puteți împăca sau că vă puteți apropia din nou unul de celălalt. Puteți aduce claritate în relație aici, puteți face pace. Nouă de bâte. Are 9 de spade. 9. Este închidere de ciclu. Adică ies dintr-o povară. O povară în care m-am simțit neîndreptățit și pentru care am stat treaz noaptea. Gânduri multe, foarte multe gânduri. Săptămâna viitoare aveți ocazia să luminați gândurile, să aduceți lumină, să faceți lumină în relația voastră și să comunicați, să vorbiți despre asta. Dar vă văd pe voi, cei care mă priviți, cumva ostili în comunicare sau temători. Regina de bâte are 10 de monede. Voi veți da tonul unei comunicări armonioase și stabile. Săptămâna viitoare puteți, dragii mei, evident unii dintre voi, să repuneți în funcțiune armonia în comunicare și armonia în cuplu. Să restabiliți comunicarea pentru cei care sunteți în separare. Și asta mai înseamnă. Și avem 10 de cupe. Iată,
Sunt șanse majore aici de realizare în funcție de gândurile voastre și de cum veți fi voi și de vibrația voastră să restabiliți conexiunea cu persoana iubită. Atât pentru cei care sunteți într-o relație de cuplu, să aveți o săptămână ușoară în care să comunicați, în care partenerul să vă înțeleagă și voi să fiți înțelegători, cât și cu copiii voștri, dacă până acum a fost tensiune acolo, indiferent ce înseamnă această tensiune, cât și cu omul pe care îl iubiți, cu persoana pe care o iubiți și despre care nu mai aveați vești de ceva vreme. Pe planul material avem 4 de spade, o pauză, regele de bâte, cavalerul de spade, 2 de spade și spânzuratul. Unii dintre voi aveți un blocaj de natură birocratică și nu știți ce să faceți. Există o pauză aici și o liniște pentru care vă sfătuiesc să vă calmați un pic. Cred că vă doriți să faceți ceva, voi vreți să înaintați cu determinare către semnarea unor acte, semnarea unui contract de muncă sau finalizarea unui proiect sau a unor proiecte și nu aveți niciun fel de veste, niciun fel de idee cum ați putea să faceți acest lucru, drept pentru care cel mai indicat este să luați un pic o pauză, să vă detașați un pic și să vă reculegeți, să vă adunați gândurile și energia. Pentru că ce aveți voi de făcut săptămâna viitoare s-ar putea să aibă o mică amânare. Lucrurile aici sunt un pic amânate sau vin mai greu în manifestare către voi. Nu știu, dacă vă gândiți la plata unui salariu, din nou, o mică amânare. Dacă aveți sau aveați planificate ședințe cu șeful, cu managerul, cu patronul, etc., există o mică amânare și nu înțelegeți de ce. Pur și simplu există o mică pauză aici pe care trebuie să o luați în considerare și să vă relaxați. Să vă relaxați. Zece de monede, să vă relaxați, pentru că să duceți la bun sfârșit și responsabilitățile pe care le aveți la serviciu și să aveți discuția despre care vorbeam și să semnați acele documente. Există aici o amânare care nu are nicio legătură cu voi și voi, da, aveți voință, aveți determinare, regele de bâte este acolo, luptați pentru treburile astea. Însă cu cât luptați voi mai mult, cu atât vă veți simți mai obosiți, pentru că nu ține de voi. Este în afara zonei voastre de control această amânare, această întârziere. Luna. Este ceva ce voi nu știți, care împiedică aceste lucruri să se întâmple fix când voi vă doriți. Dar 10 de monede spune că se vor întâmpla. Situația se stabilizează și ajungeți la armonie, da? Ajungeți să respirați ușurați. Și aici avem pajul de monede care spune că veți primi ceea ce doriți, dar se vor face pași mici. Posibil să vă doriți ceva foarte mult care să se întâmple ieri. Cu calm, că lucrurile se aranjează. Pe plan emoțional sau la nivel de sănătate. Doamne, ce frumusețe de cărți! Avem luna din nou. Această agitație de aici vă produce și vă o tensiune și neliniște. 7 de bâte, steaua, regina de cupe, 4 de bâte. Bine, v-am spus eu că vă provoacă conflicte și uitați, vreți voi să faceți dreptate, veți căuta căi și forme prin care să rezolvați voi situația, veți fi cumva puși, veți împinge rezolvarea aceasta, dar nu va ține de voi. Se împlinesc lucrurile, se aranjează lucrurile într-o armonie, depind
toate aceste lucruri de mai multe persoane. Regina are aici un regat de hrănit. Sunteți mai mulți implicați sau dacă se face o cerere pentru voi, posibil să fie implicați și ceilalți sau se așteaptă niște aprobări. Sunt implicați mai mulți aici în discuție. Ceva ce nu știți voi, da? Veți lupta legați la ochi. Tocmai de aceea liniștiți-vă că lucrurile sunt stabile, vă veți bucura. 4 de bâte vorbește despre bucurie, despre petrecere. Veți petrece, veți primi ajutor sau cineva cu energie reginei de cupe vă ajută. Cu steaua aici sunteți pe calea cea bună, doar că lucrurile nu se întâmplă în ritmul pe care voi vi-l doriți. În egală măsură, starea voastră emoțională aici are legătură și cu această necunoscută de aici, de la relații, cu posibil starea aceea de a nu ști nimic despre partener, nu știu ce face, suntem fie pe continente diferite, fie în alt oraș, suntem la distanță, vedeți? Suntem la distanță, fiecare ori la casa lui, ori în orașul lui, ori în țara în care este acum. Și atunci vreți cu tot din adinsul să faceți lucruri din iubire, da? Pentru că voi vă doriți cu sufletul. Vă veți bucura, se întâmplă toate lucrurile astea, dar uitați din nou aici, bucuria este în pauză. Se vor întâmpla. Aici avem un cuțit care posibil ca semnificație să fie tot asul de spade. Adică îl putem asocia așa. Veți avea o realizare, veți afla de ce lucrurile sunt în pauză acum și de ce nu se întâmplă cu iuțeala cu care vă doriți voi, să spunem. Dar ele se vor întâmpla. Dacă vorbim despre sănătate aici, atenție la ritmul cardiac, vă rog. Atenție la regimul alimentar, să nu faceți excese. Atenție, da, la ritmul cardiac. Atenție la respirație, atenție la palpitații și atenție la efortul fizic. Asta văd foarte clar, ca și când ar fi scris negru pe alb. Nu este o săptămână în care să depuneți efort fizic exagerat. Să vă apucați să mutați mobila prin casă sau mai știu eu ce aveți în planuri acolo să faceți. Asul de spade. Nu v-am spus că aici e asul de spade? Veți afla, da? Lucrurile, veți primi claritate. Veți ști când se întâmplă lucrurile, de ce s-au întâmplat așa. Nu este nicio conspirație aici în spate. Vedeți că sunt niște lucruri pe care nu le știți. Este noapte, da? Trebuie să vă odihniți, să vă calmați, să faceți alte lucruri în timp ce universul aranjează și face magia pentru voi. Și aici avem soarele. Iese lumina, se face lumină, aflu, înțeleg, știu. Marea Preoteasă vorbește despre ceva ce voi nu știți. Veți afla un secret sau veți afla ce nu cunoașteți acum, care a dus la această pauză în semnare aici și care a dus la lipsa de comunicare dintre voi și persoana iubită. 5 de cupe și 7 de bâte. Vedeți că se repetă 7 de bâte, da? Încercați să nu puneți piciorul în prag așa foarte tare, pentru că voi puneți din dorința din tristețe. Înlăturați această tristețe și v-am spus, fiți blânzi, fiți gentili și aveți încredere în procesul acesta numit viață, aveți încredere în divinitate, pentru că dacă sunteți triști așa, faceți aici o tocăniță. Faceți o tocăniță de numai. Aici. Și în loc să clarificați lucrurile, intrați în energia reginei de spade care spune numai vrute și nevrute. Nu este cazul. Din tristețe, știți, voi vă veți apăra. Avem și 9 de bâte de 2 ori pe masă. Liniștiți-vă. Nu, odată avem 9 de bâte și odată 7 de bâte. Trebuie doar să aveți încredere. Uitați că lucrurile merg organic. De la mic la mare, pas cu pas.
pas cu pas lucrurile se întâmplă. Aveți încredere pentru că avem aici cățelușul care înseamnă loialitate și cinste. Veți afla tot ceea ce vă nedumirește în această săptămână. Dacă aveați un of, îl aflați. Îl rezolvați. Este o săptămână foarte bună. Dar uite așa cam pe weekend să zic că se liniștesc lucrurile. Încep de vineri și cam pe weekend se liniștesc lucrurile. Sau aflați, sau... Mi-a apărut aici suflet geamăn și casetă. Da, mă gândeam că este vorba de iubire, despre iubire aici. Oful ăsta îl aveți de la uniune, da? De la dezechilibru în relație, de la lipsa de comunicare și de la teama de a nu se repeta ceva. Cred că cineva cumva a dispărut așa, e totul în ceață acum, dar veți afla. Veți afla. Conexiunea aceasta de tip suflet geamăn aici, flacără geamănă, cum vreți să-i spuneți, vine cu provocări pentru că înseamnă am o lecție profundă de învățat și nu scap așa cu una, cu două. Posibil o interacțiune din aceasta foarte profundă sau pentru unii dintre voi o comunicare, o veste, ceva ce are legătură cu sufletul geamăn, flacăra geamănă, dacă vă știți într-un fel de conexiune de genul acesta. Talismanele. Să știți că nu toți suntem suflete gemene, nu toată lumea are. Și știu ce se scrie pe internet cu spiritualitatea și așa mai departe. Sunt multe de import. Sunt și multe bazaconii, e și adevăr pe acolo pentru că așa trebuie, dar nu toată lumea are. Mi-a sărit din bol cifra 0. Puteți avea săptămâna viitoare tot? Sau nimic, se mai amână o tură. Mai amânați un ciclu. Fiecare încercare este un ciclu. O duc la capăt, ies victorios, învăț ceva din asta? Da, bun, l-am încheiat. Nu am înțeles nimic din asta? Bun, se reia. O pun aici la energie generală. La relații, la planul material și la stare emoțională. Uite, la relații avem o zână, avem miracol și avem o umbrelă. Iar aceste trei cărți îmi spun universul, da? Pentru că vorbim despre o creatură mistică, face miracole atunci când voi aveți încredere și aveți grijă de voi. Adică trăiți, vă ocupați viața cu traiul, că de-aia ne-am născut, să trăim, să experimentăm, să fim în armonie, pentru că iese soarele. Am vorbit mai devreme despre soare. Iese soarele și cu asul acesta de spade aici. Se face lumină între voi și persoana aceasta de la care așteptați un răspuns sau răspunsuri sau să vă scrie. Pe planul material avem cifra 4 și inițiala K. 4 kg. Vedeți cine știe cum rezonați cu chestia asta. Dar avem 4 care înseamnă stabilitate și K care poate însemna ok. Este ok. Lucrurile aici, în tot ceea ce am descris mai devreme, se stabilizează. Sunt ok. Iar aici la starea emoțională avem inițiala Z, care poate însemna un fel de somn sau de sfârșit, dacă e spre sfârșitul alfabetului de ciclu. Avem libelula care înseamnă fertilitate, ceva nou se naște, deci se regenerează situația, și pasărea Phoenix, renaștere. Și vedeți aici cum avem cicluri. Să aveți răbdare. Aceasta mai poate fi văzută și ca N, care înseamnă că sunt N posibilități ca această situație să renască. Sunt mai multe posibilități pe care voi puteți să le încercați. Mai multe
linii temporare, mai multe rezolvări. Și că va depinde de voi cum emiteți. Ca semne astrologice, am spus aici la relații, dar s-au mai adăugat între timp Fecioara și Racul. Aici, la partea de plan material, avem Leul, Gemenii, Balanța, Vărsătorul, Peștii, Fecioara, Racul și posibil celelalte două semne de pământ, deși este foarte puternic aici Fecioara, cum o simt. Iar la stare emoțională avem Săgetătorul, Scorpionul, Peștii, toate semnele de aer, foarte puternic avem Gemenii și Balanța, avem Leul, Berbecul, Racul, Vărsătorul, Săgetătorul din nou și Racul din nou. Foarte multă energie de apă și foarte multă energie de aer și de foc, să știți aici. Vedeți cum rezonați? Eu vă aștept în comentarii să îmi spuneți. Nu uitați! Miracolul se întâmplă atunci când atenția mea este pe viața mea și nu pe ceea ce îmi doresc. Vă îmbrățișez tare, să fiți bine, să aveți o săptămână ușoară, minunată, cu împlinire și armonie. Să fiți bine! Pa, pa!